Închide. Grasule, nu te mai închidem? Grasule? Mă, să fie cu mai mică. Grasule, ne închidem? Ce zici tu? E un pic cam fixă. Nu că nu mai legăm ultimul așa, că oricum nu putem. Hop. E bună, mă. E bună, mă. Asta așa stă. E bune. Tati. Așa, bebe? Aha. Mă pricepui. Ce? Nu știu, mă, și că am zis pantaloni cum trebuie. M-am făcut prințișor. M-am făcut prințișor. Vrei da? Vrei da? Gata, pui, este gata. Asta nu putem. Nu, aia nu. Ia, Hai da. Hai da, șut. Hop. Hop, hop, hop. Nașii și moșii aici să veniți. Până aici moașa, da? Și acum nașa. Da, sau nașul. Cum vă înțelegeți? Ce la anul la muncă mai pot cătăruțe? Nu ai Mâinile tale m-au făcut și m-au zidit, mâinile tale m-au făcut și m-au zidit, mâinile tale m-au făcut și m-au zidit. Domnului să ne rugăm. În numele Tău, Doamne, Dumnezeul adevărului și al unui a născut Fiului Tău și al Duhului Tău celui Sfânt, pun mâna mea peste robul Tău acesta, Alexander Luca, cel care s-a învrednicit a scăpa către numele Tău cel Sfânt și a se păzi sub acoperământul aripilor Tale. Depărtează de la el înșelăciunea cea veche și umple pe el de credința cea întru Tine, de nădejde și de dragoste, ca să cunoască el că Tu ești unul Dumnezeu, Dumnezeu adevărat și unul născut Fiul Tău, Domnul nostru Iisus Hristos și Duhul Tău cel Sfânt. Dă-i Lui să umble păzind toate poruncile Tale, cele plăcute Ție să săvârșească, pentru că de va face omul acestea viu va fi prin ele. Scrie-l pe acesta în cartea vieții Tale și lunește cu turma moștenirii Tale, ca să se preaslăvească de el numele cel Sfânt al Tău și al iubitului Tău Fiu, Domnul nostru Iisus Hristos, și al Duhului Tău celui de viață făcător. Să fie ochii Tăi căutând totdeauna cu milă spre El și urechile Tale să asculte glasul rugăciunii Lui. Veselește-L pe El într-un lucrul mâinilor Lui și în tot neamul Lui, ca să se mărturisească Ție închinându-se și slăvind numele Tău, cel mare și prea înalt, și să Te laude pururea în toate zilele vieții sale, că pe Tine Te laudă toate puterile cerești și a Ta este slava, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Doamne, Savaot, Dumnezeul lui Israel, Cel ce tămăduiești toată boala și toată neputința, caută-ți pe robul Tău acesta, Alexander Luca, cearcă-l, cercetează și depărtează de la el toate lucrările diavolului, ceartă duhurile cele necurate și le depărtează și curățește lucrul mâinilor Tale. Și lucrând cu gramnica Ta lucrare, zdrobește de grab pe Satana sub picioarele lui și îi dă biruință asupra lui și asupra Duhului lui celor necurate. Ca dobândind mila Ta să se învrednicească de tainele Tale ce nemuritoare și cerești
și ție slavă să înalțe Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Stăpâne, Doamne, Cel ce ești, Cel care L-ai făcut pe om după chipul și după asemănarea Ta, și ai dat lui putința de a dobândi viața de veci, după aceea căzând prin păcat, nu l-ai trecut cu vederea, ci ai rânduit mântuire lumii prin întruparea Hristosului Tău. Însuți primește în împărăția Ta cerească și făptura aceasta a Ta pe care ai izbăvit-o din robia vrăjmașului. Deschide ochii gândului ca să strălucească în lumina Evangheliei Tale, însoțește viața lui cu îngeri de lumină ca să-l izbăvească pe el de toată bântuiala potrivnicului, de întâmpinarea celui viclean, de demonul cel de amiază și de nălucirii rele. Depărtează de la el pe tot vicleanul și necuratul Duh, care se ascunde, se încuibează în inima lui. Amin. Depărtează de la el pe tot vicleanul și necuratul Duh, care se ascunde și se încuibează în inima lui. Amin. Depărtează de la el pe tot vicleanul și necuratul Duh, care se ascunde, se încuibează în inima lui. Amin. Cum nașii și moșii ne întoarcem cu fața către apus și răspundeți la întrebările care vi se adresează. Te lepezi de Satana și de toate lucrările lui și de toți slujitorii lui și de toată slujirea lui și de toată trufia lui. Răspundeți, mă lepă de... Te lepezi de Satana și de toate lucrările lui și de toți slujitorii lui și de toată slujirea lui și de toată trufia lui. Te lepezi de Satana și de toate lucrările lui și de toți slujitorii lui și de toată slujirea lui și de toată trufia lui. Te-ai lepădat de Satana. Te-ai lepădat de Satana. Te-ai lepădat de Satana. Suflă și scuipă pe el. Întoarceți acum cu fața către răsărit. Te unești cu Hristos. Mă unesc cu Hristos. Te unești cu Hristos. Mă unesc cu Hristos. Te unești cu Hristos. Mă unesc cu Hristos. Te-ai unit cu Hristos. M-am unit cu Hristos. Și crezi Lui, cred Lui ca unui împărat și Dumnezeu. Cred Lui ca un împărat și Dumnezeu. Acolo privim și păstrăm împreună crezul. Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl Atotțiitorul, Făcătorul cerului și al pământului, al tuturor celor văzute și nevăzute, și într-unul Domn Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut mai înainte de toți vecii, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut, nu făcut, cel de o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a coborât din cerul și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Maria Fecioara și s-a făcut om. Și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Pilat din Pont și a pătimit și s-a îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi și s-a înălțat la cerul și șade de-a dreapta Tatălui și iarăși va să vină cu slavă să judece vii și morții, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Și într-o Duhul Sfânt, Domnul de viață, Făcătorul, care din Tatăl purcede, Cel ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și slăvit, care a grăit prin proroci, într-una sfântă, sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc un botez pe iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va să fie. Amin. Te-ai unit cu Hristos M-am unit cu Hristos. și crezi Lui, cred Lui ca un împărat și Dumnezeu. Cred Lui ca un împărat și Dumnezeu. Te-ai unit cu Hristos M-am unit cu Hristos. și te închin Lui, mă închin Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, treimii cele de o ființă și nedespărțite. Acum ne urmați, nași, moși și toți cei prezenți. Dar mare Sfântul Botez, dezbracă pe Domnul cel vechi și înnoiește pentru viața de veci și îl umple de puterea Sfântului Duh spre unirea cu Hristos, ca să nu mai fie el de acum fiul al împărăției, fiul al trupului, ci fiul al împărăției tale. Cu bunăvoința și cu harul unei născut Fiului tău, care ești binecuvântat împreună cu Preasfântul, Bunul de viață, Făcătorul tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Binecuvântată este împărăția Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea
și în vecii vecilor. Amin. Cu pace Domnului să ne rugăm. Pentru pacea de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre Domnului să ne rugăm. Pentru Sfânta Biserica aceasta și pentru cei ce cu credință, cu evlavie și cu frică de Dumnezeu intră în trânsa Domnului să ne rugăm. Pentru Preasfințitul Părintele nostru Nicodim, Episcopul Severinului și Strehaiei, pentru cinstita preoțime și cea întru Hristos diaconime, pentru tot clerul și poporul Domnului să ne rugăm. Pentru ca să se sfințească apa aceasta cu puterea, cu lucrarea și cu venirea Sfântului Duh Domnului să ne rugăm. Pentru ca să se trimite harul izbăvirii și binecuvântarea Iordanului să vină peste apa aceasta, lucrarea cea curățitoare a treimii cele mai presus de fire să ne luminăm noi cu luminarea cunoștinței și a dreptei credințe prin venirea Sfântului Duh, să se arate apa aceasta izgonitoare de toată bântuiala vrăjmașilor văzuți și nevăzuți, ca vrednic să se facă de împărăția cea nestricăcioasă, cel ce se botează într-o aceasta pentru acesta care vine acum la Sfânta Luminare și pentru mântuirea Lui, să se arate El Fiul al Luminii și moștenitor al veșnicilor bunătăți, Domnului să ne rugăm. Pentru ca să se facă El împreună sădit și părtași morții și învierii lui Hristos Dumnezeul nostru, să-și păzească haina botezului și logodirea Duhului neîntinată și fără prihană în ziua cea înfricoșătoare a lui Hristos Dumnezeul nostru, să se facă lui apa aceasta baie a nașterii din nou spre iertarea păcatelor și spre îmbrăcăminte de nestricăciune Domnului să ne rugăm. Pentru ca să audă Domnul Dumnezeu înșine și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să dăm. Mare ești, Doamne, și minunate sunt numele Tale și niciun cuvânt nu este de ajuns spre lauda minunilor Tale. Mare ești, Doamne, și minunate sunt numele Tale, și cuvânt nu este de ajuns spre lauda minunilor Tale. Mare ești, Doamne, și minunate sunt lucrările Tale, și niciun cuvânt nu este de ajuns spre lauda minunilor Tale. Tu însuteai poporul de oameni împărate din ușa cu pururea Sfântului Tău Duh și sfințește apa aceasta. În chipului crucii Tale toate puterile cele potrivnice. Să luăm aminte, aleluia, aleluia, aleluia. Să luăm aminte, aleluia, aleluia, aleluia. Se unge, rog Dumnezeu, Alexander Luca. Se unge, Dumnezeu, Alexander Luca, cu dărâmul bucuriei, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duhului și ascultarea cuvântului, pentru lăsarea Sfântului și al Duhului și calea la botez și pe aceea la și așa întâlnește. Se botează robul lui Dumnezeu, Alexander Luca, în numele Tatălui, amin, și al Fiului, amin, și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor.
costumașul. Costumașul meu. Unde e costumașul meu? Așa. Unde e fașa? Fașa. Unde e fașa nașa? Aici. Desfăceați. Lăsăm jos copilașul, vă rog. Peceta darului Duhului Sfânt, peceta darului Duhului Sfânt, peceta darului Duhului Sfânt, peceta darului Duhului Sfânt, spre sănătatea sufletului, a trupului. Și asta, botezatul terminat și Sfântul, botezatul terminat, spălatul în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Ioan. Asta e cum rog. Da, e vorba de așa. Cine, Mihai? Dai în cutie. Am zis să nu mai facem de dată. Apa fierbinte, ce zice Eli? Zic că e curat și zicea, ba, ei te zice că e fierbinte. Ei zicea că e fierbinte, nu de capul lui să făcutare. Așa zise. Și care cutie? Păzește nespurcată și nefinată, haina nestricăciunii cu care s-a îmbrăcat, păstrându-i el cu haină fără nestricată, Sertun de robul lui Dumnezeu Alexander Luca, în numele Tatălui, Amin, și al Fiului, Amin, și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ce băiețel pe minte avem? Așa, continuați acum să-l îmbrăcați, să vă trăiască, poftiți! Domnului să ne rugăm! Doamne Dumnezeul nostru, Cel ce prime, săvârșia care Sfântului Botez cu bunătatea ta, ai sfințit pe cei ce cred în tine. Binecuvintează pe pruncul acesta. Coboară peste capul lui binecuvântarea ta și pe cum ai binecuvântat prin prorocul Samuel pe împăratul David, binecuvintează și capul robului tău, Alexander Luca, prin mâna noastră a păcătoșilor, însoțindu-l pe el cu Duhul tău cel Sfânt, ca spori cu creșterea și cu căruntețile bătrâneților, să-ți înalți slavă și să facă bunătăți Ierusalimului în toate zilele vieții sale. Că ție se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Imediat ne îmbrăcăm și ne ridicăm, că știu că nu ne face așa, da? Nu-i de iubirea mea, puiul meu. Da, imediat ne îmbrăcăm. Ia, stai așa, stai puțin. Da, eu te scălțam, eu te îmbrac și tu te... Mă, stai așa să ne înțelegem. Stai puțin să ne înțelegem că nu e bine. Eu te îmbrac și te dezbraci. Nu așa. Nu așa, te rog frumos. Te rog frumos. Ridică-te puțin acum. Ridic eu și dai tu. Ce zici? Ce facem noi aici? Ce facem aici? Ia uși, nu te achini.
Uite, scumpeța. Puiul meu ce e aici. Stai să o dăm. Stai că o punem după aici. Stai să dăm pantalona și grătar și Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, lumina cea simțitoare să se învrednicească cu lumina cea înțelegătoare în vremea pe care tu ai hotărât-o și să se dure împreună cu turma ta cea sfântă prin unul născut Fiul tău cu care binecuvântat ești împreună cu Preasfântul și Dumnezeu și Păsătorul Domnului acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, Dumnezeul nostru, început la pasul de zile, nu mai faci. Ce zici tu? Ce zici tu? Nu mă ascult. Ce zice iubirea mea? Gata, lasă. Hai. Mergem, da? acum și pururea și în vecii vecilor. Se împărtășește robul lui Dumnezeu Alexandru Luca, cu cinstit de trup și sânge al Mântuitorului nostru Iisus Hristos, pe iertarea păcatelor și pe viața de veci. Amin. Să vă trăiască Meșica, să trăiască mare, să fie sănătos. Acum veți merge pe aici și acum... Haideți aici, haideți. Se bisericește Dumnezeu Alexander Luca, în numele Tatălui și al Fiului și al Fiului. Amin. Intrați în casa ta, din amul vostru, așa și moși, dragi părinți, este o zi importantă în viața familiei dumneavoastră, pentru că, iată, ați venit aici cu micuțul Alexander Luca pentru a-l încreștina. Dacă până astăzi el a fost păgân, cum se spune în popor, iată, acum veți merge cu el acasă creștin. Este bucurie mare, pentru că, iată, venind aici cu el la Sfânta Biserică, ați fost părtași cu toții la încreștinarea acestuia. Acolo, în hol, ați văzut cum am făcut o scurtă rugăciune de exorcizare, apoi, prin rostirea crezului de către nași și moși,
Dânsii au garantat și au promis că micuțul va crește în credința ortodoxă. Intrând în Sfânta Biserică, am sfințit apa, apoi l-am uns cu un de lemn sfințit și prin întreita înfundare, micuțul a fost botezat, iar după aceea el a fost miruns cu Sfântul și Marele Mir, Sfânt și Mare Mir ce este folosit doar la botezul copiilor și la sfinția de biserici. În acest moment, micuțul botezat dobândește un dar de la Dumnezeu. Fiecare om în viața lui are un talent și iată acesta cum se dobândește, urmând ca cu creșterea micuțului el să fie dezvoltat. Apoi, aici în final, l-am împărtășit cu trupul și cu sângele Mântuitorului Iisus Hristos, pentru ca el să crească sănătos, să fie ferit de orice ispită, să fie, când va fi mare, ascultător și de folos părinților lui. Acest lucru va trebui ca să-l faceți cât mai des. Părinții, nașii, moșii, va trebui să vegheați la buna creștere a micuțului, să îl ajutați atunci când el are nevoie, iar dumneavoastră, părinții, să vă străduiți să-i fiți o pildă de urmat acestuia, să vă vadă cum vă închinați, cum vă rugați, pentru ca să facă și el același lucru și când este mic, dar și când este mare. Din partea noastră, vă dorim să vă bucurați de el, să crească mare, să fie sănătos, să trăiască într-un mulți ani. La mulți ani cu sănătate să vă dea Domnul tot ce doriți.